Incidentul s-a produs la orele amiezii, iar la fața locului s-au deplasat cei de la pichetul Târgu Lăpuș și un echipaj al Serviciului Județean de Ambulanță cu medic. Pompierii din cadrul pichetului Târgu Lăpuș au intervenit astăzi în cazul unui accident. Mai exact, o persoană a fost surprinsă sub un tractor. Din păcate, pentru victima în vârstă de 59 de ani nu s-a mai putut face nimic. Pe lângă forțele pompierilor, la locul intervenției au fost prezente echipaje ale poliției și ale serviciului de ambulanță.